Bună seara! Dragi prieteni, se împlinesc în curând 20 de ani de la Revoluția din decembrie. Amintiți-vă noaptea de 22, când am salutat cu toții dărâmarea dictaturii, trecerea țării spre democrație, spre stat de drept. Am cucerit libertate. Am avut primele alegeri libere în mai 1990. Mi-a fost dat să trec prin 4 asemenea confruntări electorale. Ultima în anul 2000. Văd că domnul Băsescu și acum ar vrea să se confrunte cu mine. Îmi pare rău, nu mai are această șansă. Să fie capabil să se confrunte în primul rând cu el însuși și cu contracandidații săi. Și eu aș vrea 2 aspecte să subliniez în ce privește semnificația acestor alegeri. În primul rând este depunerea de mandat a președintelui în funcțiune, domnul Băsescu. Eu cred că populația țării s-a lămurit ce a însemnat acest mandat pentru țară. El a fost factorul perturbator, factorul de dezordine în societatea românească, care a provocat conflicte între instituțiile statului. N-a fost capabil să-și respecte nici proprii aliați. A venit la putere cu Alianța Da, cu aliații săi liberali. La câteva luni de zile a pornit atacul împotriva principalului său aliat, premierul Tăricianu, Partidul Liberal. A scindat Partidul Liberal. A atras o fracțiune cu Stolojan, Stoica, Flutur și ceilalți și a format PDL. El a fost membru al PD-ului. PD-ul era membru internațional al Socialistă și Partidul Socialist European. A constatat deodată că nu mai e de stânga, a devenit de dreapta. Ce este în capul unui asemenea om care n-are verticalitate, care n-are credință în propriile sale orientări politice? Cum poate el să dirigeze o mișcare? Cum poate să dea o linie de conduită când manifestă o asemenea instabilitate? Cum poate să pretindă respect un asemenea om când el nu-și respectă nici proprii aliați? Toți consilierii săi 6 l-au părăsit după 2 ani de zile de activitate. Deci, din păcate, țara, care trecuse prin momente grele, după Revoluție s-a prăbușit o lume, un sistem. Producția industrială a intrat în dificultăți și astăzi mai reprezintă 60% din potențialul din 89. S-au pierdut locuri de muncă. Agricultura a intrat în dificultăți. Ne-a fost greu. Cu greu am așezat economia. Și am avut o perioadă în care am început să lansăm și economia și viața socială, să se creeze un anumit climat de construcție, de conlucrare. După anul 2000, economia românească pe de o parte și România a început să pornească pe o cale așezată, inclusiv intrarea în NATO și în Uniunea Europeană. În loc să se continue acest curs firesc, normal, ca să se consolideze țara și viața oamenilor, Băsescu, de când a devenit președinte, a creat această stare de dezordine generală cu efecte în toate planurile. De aceea, semnificația acestor alegeri, țara trebuie să scape de un asemenea om care a dus atâta dezordine și dezechilibru în țară. Este prima misiune a acestei alegeri. Este ceea ce așteaptă populația țării și trebuie neapărat alegerile să consemneze finalul mandatului său și ieșirea sa din viața politică. În al doilea rând, trebuie să ieșim în față cu oameni cu mintea întreagă, cu mintea limpede și să avem un om în fruntea țării care să respecte înainte de toate Constituția. Nu președinte jucător, cum spunea și domnul Pendiu, ci un președinte, om capabil să instaureze echilibru între structurile statului, între instituțiile statului, să adune oamenii, nu să-i disperseze,
să creeze un climat de conlucrare, nu de vrajbă, de suspiciune, de ură. Eu cred că PSD-ul se prezintă cu cel mai puternic candidat care are toate atributele necesare ca să îndeplinească această misiune. De aceea vi-l recomandăm cu toată căldura, votați-l pe Mircea Joană!